Scandal sexual cu mitropolitul Basarabiei filmat în timp ce face video vedeți la urmă. Și din nou toată lumea șocată, de parcă n-ați mai văzut asta de 10 de ori. Vreau să vorbim despre ceva mai important. Nu contează orientarea sexuală a nimănui. Asta nu ar trebui să fie o armă, o rușine sau un motiv de judecată. Problema reală apare atunci când oamenii care predică moralitate, familie și adevăr trăiesc în spatele ușilor închise. O viață complet diferită. Asta nu mai e despre sexualitate. E despre ipocrizie. Despre diferența dintre ce predici și cum de fapt trăiești tu. Și poate lecția reală din toate poveștile astea e una simplă. Nu pune oamenii pe pedestal. Nu transforma niciun om în adevăr absolut. Pentru că oricine poate purta mască. Dar mai devreme sau mai târziu, masca cade. Ai pre lungă la tine sau cum? Da.